Provocare 120 împărțit la 10. Cum adică? Poate o să mă întrebați voi. Păi, 120 împărțit la 10 de 12. Numai că haideți să o aflăm prin scădere repetată. Și o vom scrie aici prin scădere repetată. O vom scrie pe tablă. Ok, deci. Ok, deci 120 împărțit la 10. Cât este egal? Hai să vedem. Poate nu știți cum se face scăderea repetată și o să vă zic. 120 împărțit la 10, ok? Facem 120 minus 10. După, din acel rezultat, foarte ușor, îl vom... din acel rezultat, deci rezultatul minus 10, până ajungem la ăsta total. Hai să vedem. Am ajuns la 80 minus 10. Hai să vedem. Am terminat. Deci m-am oprit la aici jos, că nu mai încăpea și am trecut pe cealaltă tablă în care am scris mai puțin. Am scris numai 10 minus 10, 0. Acum haideți să le numărăm, să vedem dacă ne-a dat rezultatul corect. Yes. Ăsta îl lăsăm aici pentru că ăsta trebuie să... Aha. Ăsta e numai... nu știu cum îi zice... Asta este operația pe care avem noi de făcut. Operația... nu mai știu cum se numește. Ok, deci avem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 aici? Oh, nu mai are la început. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Deci, răspunsul corect este 12. Deci, chiar dacă știam, am vrut să văd dacă merge în scădere repetată și cât de mult o să scriem.